Pentru că, după cum știți, aici ne antrenăm și mâncăm burgeri. O să mergem la prietenii noștri de la Base Fitness, unde o să ne țină un workshop pe clean and jerk. Zep! Ați venit să faceți mari, băieți? Am venit să tragem un pic de fiare. Am eu la mine ce trebuie să vă fac. Trebuia să-mi spui că filmez ca să-mi fac fața. De aici trec de genunchi, ocolesc și mă trag sub bar. Eu vreau o cotă parte dacă faci bani pe asta. Promit că dacă o să fac bani de pe acest video pe YouTube, o să-l împărțim în mod egal. A venit burgerul. Are maioneză, castraveți murați, roșii, cheddar și gem de bacon. Dacă nu se rupea pâinea asta. Pâinica asta e prea molcuț, așa. Îmi place cum se simte gemul de bacon. To be honest. Ce părere ai?